Seria Regăsirea puterii interioare, inteligența emoțională în relații. A-l vedea pe celălalt din iubire, nu din rană. Episodul 2. Proiecțiile emoționale, când partenerul devine ecran. Uneori, relația nu doare, ci ceea ce proiectăm în ea. Intrăm în relații cu o istorie întreagă nevindecată, cu voci vechi, cu frici învățate, cu povești care nu s-au încheiat. Și, fără să ne dăm seama, partenerul devine ecranul pe care rulăm trecutul. Nu mai vedem omul din fața noastră, ci o figură cunoscută din memorie, un părinte absent, o iubire care a plecat, o rană care nu a fost auzită. O întârziere activează abandonul, o tăcere trezește respingere, o limită aprinde frica de pierdere. Reacția nu are legătură cu prezentul, ci cu o poveste veche care cere încă rezolvare. Proiecția emoțională este mecanismul prin care mintea încearcă să obțină acum ceea ce nu a primit atunci. Dar realitatea este aceasta. Niciun partener nu poate repara copilăria ta. Niciun om nu poate vindeca rănile tale în locul tău. Când proiectezi, iei celuilalt dreptul de a fi cine este și îți iei ție șansa de a iubi real. Inteligența emoțională începe în momentul în care îți pui o întrebare simplă. Ce văd acum aparține prezentului sau trecutului meu? Aici apare diferența dintre declanșator și adevăr. Declanșatorul vine din rană, adevărul se simte calm. Când încetezi să proiectezi, relația se schimbă. Nu mai lupți cu umbră, nu mai ceri explicații pentru lucruri care nu s-au întâmplat. Nu mai interpretezi fiecare gest ca pe o amenințare. Înveți să rămâi prezent, să verifici realitatea, să asculți înainte să reacționezi. Și poate pentru prima dată îți dai voie să vezi omul de lângă tine așa cum este, nu așa cum ți-a fost frică să nu fie. Aceasta este maturitatea emoțională, când trecutul nu mai conduce prezentul, iar iubirea nu mai este o reparație, ci o alegere conștientă.